În spatele meu este Lynk & Co 01 și asta e o mașină pe care poți să o încarci exact ca pe telefonul tău mobil. Credeai că astea sunt farurile? Ei bine, nu, astea sunt doar pozițiile. Farurile sunt aici și sunt full LED, iar când treci de pe halogen pe LED ca mine, iese soarele din nori. Culoarea asta all black merge la orice outfit, iar botul de broscuță cred că o să fie atracția principală pentru copilași. Stopurile sunt tot cu LED, dar semnalizările astea uriașe, sora mea, te văd ăștia și din China când vrei să schimbi banda. Portbagajul se închide și se deschide electric, are un volum de 466 de litri, ai o priză de 12 V, iar aici ai un spațiu de depozitare unde poți să pui Pampers-ul sau poate o sticlă de apă. În cazul în care ai fost la cumpărături și n-ai nicio mână liberă, să știi că mașina se deschide automat în momentul în care te apropii de ea, fără să mai stai să scoți cheia din buzunar. Dacă ești mămică sau pur și simplu ai o dimineață mai proastă, scaunele astea o să te ajute pentru că sunt din piele ecologică și se curăță foarte ușor, iar dacă vergi ceva, imediat se usucă. În plus, scaunele sunt încălzite, ai reglaj electric la scaunul șoferului, dar nu ai masaj și nici ventilație pentru bucile tale. La interior ai o cotieră care pare mică, dar dacă o extinzi, poți să spui cotul liniștit și nu o să simți niciun fel de disconfort, poți să depozitezi în ea o clamă sau căștile, aici ai două suporturi de pahare unde poți să-ți pui cafeaua sau matcha, schimbătorul de viteze, o frână de mână electrică, suport pentru telefon și încărcare wireless. Ai o tabletă uriașă cu Apple CarPlay și Android Auto ca să nu te rătăcești. Bancheta spate nu este încălzită, deci bucile tale o să sufere puțin iarna. Aici ai două suporturi de pahare, două USB-uri ca și în spate să fie toată lumea mulțumită. Aici poți să-ți pui gustările sau o revistă sau cine știe, poate chiar și tableta eventual dacă n-ai unde să o pui. Iar cât despre poziție, nu e rău. Mașina o găsiți la reprezentanța Lynk & Co și dacă v-a plăcut clipul meu, nu uitați de follow.